Ia, dă-i. Ia, arată, uite-te la mine. Ia, ce filmează? Salutare, suntem aici cu noua bicla lui Xander și cu Marius aici, care stă pe bicla mea. Cum e bicla? E foarte bine. Uitați-l și pe Xander acolo. Acolo. Hai. Furca asta. Bro, ba dai! Nu neapărat. Bă, hai să mergem cu bani. Am scos și noi luminițele. Ne-a dat aici Xander bicla lui să o testăm, că nu știu de ce dă-i sare într-un lanțul. Așa. Uitați-vă puțin ce mașină are. Zici că are motor. E nașpa că n-am cum să trag double, da. Merge. Hai, încercăm. Haide! Hai pe băi! Murim! Bro! Din păcate prima rampă care nu prea te arunca au furat-o ăștia și a doua a rămas, că n-am avut plastic. Haide, să sperăm că nu o să murim. Doamne ajută! Joshua, dă-te! Joshua! Îi dăm aici fletul, că lui Vladimir e frică, are cea mai bună bică și frică. Nu arunca, că era sol aici. 2000 years later. Hai du-te! Bro, dă-mi și mie! Joșa! Ține-mă pe mine și pe Vladimir să nu cădem! Stai un pic să urc! Years later. Xander! Așa îi mai dăm încă un try, că i-am cam dat multe chisuri. Haide, Marius! Și Xander să ia după noi. Să vedem cum îi dă. Să băgăm viteză, că avem mai nou dâmburi. Salutare, suntem și noi aici cu Vladimir. M-am zăpătit.
Așa, are și el bike-ul, se dă și el pentru prima oară pe scări. Vede? Sandwich. Tu primul sau eu? Hai. Cam avem mult de pedala. Cine-i greu? Ah, să ne vendim. Eu primul. Hai să mergem un table. Cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. Dacă vă place, nu uitați, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, că vă place. Mai devreme doamna și ce aveți, doamnă? Gata, nu?